a cărții legii se pierduse printr-o neglijență totală. În felul acesta, timp de mulți ani, de rând a fost lipsit de îndrumare. Manuscrisul, multă vreme pierdut, a fost găsit de preotul Hilkian în templu. El a înmânat cartea prețioasă lui Șafan, un cărturar învățat, care a citit-o și a adus-o la împărat, împreună cu relatarea descoperirii. Iosia a fost profund mișcat când a auzit pentru prima oară lectura îndemnurilor și avertizărilor raportate în acest vechi manuscris. Niciodată mai înainte nu se duse seama atât de profund de claritatea cu care Dumnezeu pusese înaintea lui Israel viața și moartea, binecuvântarea și blestemul, și cum de repetate ori fusese îndemnat să aleagă calea vieții, ca să devină o laudă pe pământ, o binecuvântare pentru toate popoarele.